la o nouă serie de survival. O să fie și multiplayer. Și apoi mi-am făcut un skin. Ce malo? Dacă îmi face așa, mi se pare că sărăcit. Așa voi da Dancing și nu merge. Și dacă sunteți abonați, voi sunteți prăjiturile. Și asta o prăjitură. Și eu aici voi face o casă super rară. Mai făcut una și peștare perfectă. La o mapă de unui prieten. Și să că aici vom stupa totul de lemn frumos. Dar nu va fi doar single player, va fi și multiplayer. Da, acum tot sunt la școală, intru la după amiază. Și eu trec băs. Dacă nu vedeți mai bine pe... Dacă vedeți skin-ul mai bine, o să vi-l arăt. Uite, asta e spatele. Trec. Sfântă prăjitură, sfântă prăjitură. Prăjitură cu Adidas și cu pulover. Asta nu aproape că dă link, dar dă link are crăpătura aia de lapte. Să mie. Unde am pus-o la aia? Unde am pus ăsta? Apropo, am și fonturile aici, o grămadă. Și voi pune puțin pauză. Am revenit, oameni buni. Dacă nu știați, am făcut pat. Am omorât numai oi negre, am făcut patul negru și mi-am pus culoarea, am amestecat roșu cu galben și mi-a ieșit portocaliu. Și uitați-vă. Pot să fac patul roșu, îmi place portocaliu că sunt o prăjiturică, mușică. O să aduc să pun textura mea, una tare, îmi place. Și aici, dacă puteți să vedeți, poartă, se comportă ca un slime. Dacă știm că vreau să stau așa. Ui! O sărit de
Se cumpără la față de aia. Nu știu cum va fi aici. Trebuie să fie modul de să nu văd că la unele stări se folosesc asta să se folosesc calculatoarele. Să se vedea ce culoare sunt. Și cum să ce culoare. Eu și ce pe asta? Negru, nu știu. Vreau să am și aici o valisă de cablele. Mai băi, vreau să vă spun ceva. Am murit. M-am dat la spawnul ăla. M-am dat la un spawn care eram în deșert. Am găsit o piramidă. Am dus în ea. Deci, o și-am găsit. Pentru bănută. Și măcar s-a spawnat aici, la mine. Și o să-l omor după aceea. O să-l omor până ce mă găsesc de un cal. Dacă e un cal, e perfect. Că ăla e mai rapid și mai bun. Că poate să pună o armură. Și mai mult nu vom face aici casa minerilor. Asta se va numi seria Casa Minerilor. Nu, mineri. Să nu aibă cu mineri. Nu știu. Să spuneți mie un nume din asta de o serie. Asta, Minecraft, ca băieții. Asta e de cumva. Aleluia. Nu am nevoie. Ele apertat. Nu știu cum apărea de eu plec cu castelul. Mai mă gândesc cu cine o să fac seria cu plec cu castelul. O să fac singur că deja mi-am creat un plan să fac cu cineva. Un vițel, un miel sau vițel, sau cum se zicea, nu mai știu asta. A trecut din cap. Vrei să fii omorât? Vrei să fii omorât? A dat din cap! Vreau să fiu omorât. Bebe. Bebe. Vițelule. Îți place animația lor cum mor.
că nu n-ai. Și... Da, oameni buni, e ceva cu Minecraft, zice că nu e noapte și când apune fix soarele trebuie să fie. Am nevoie de un arsar. Uite, e așa măcar. Oh, ce dobri joc sunt. Muream de foame, dar aveam mâncare. Acum îmi place că dacă mor voi, îmi dă lână și carne. Buton. Nu asta e rost. Maica, băieți, eu nu vă contă la o vacă acolo. Am nevoie de vaci. E, o să-mi acopăr și picioarele în sfârșit. Am adidas de piele, am adidas de piele, am adidas de piele, am adidas de piele. O să iau o hărți custom cu command block, să sunt mai tari. Gol negru. Tu ce spus? Trebuie din ăștia încet. Am nevoie de ăștia cu viteză. Asta a turbat acolo. Apropo, știu să zici că prima oară Minecraft original, prima versiune de Minecraft, ce tare a fost. Deci, zombie dropau pene. Cum ai loc? Moșunica, bună, dar la mâncare. O să vin aici, o să am mâncare. Grupul, o să vin aici, o să am mâncare. Și oameni, cu atât a fost episodul ăsta, v-am pupat.